La mulți ani tuturor, un an mai bun, un an cu împliniri și să sperăm că în 2026 se va termina războiul din Ucraina cu înfrângerea Rusiei și trimiterea ei la plimbare, cu prăbușirea Imperiului Rus, așa cum ar trebui să se întâmple pe cale economică, cu poate proteste și cu o revoluție în Rusia, pentru că văd că și în Iran oamenii au început să iasă în stradă împotriva regimului autoritar al Ayatollahului Khamenei. Nasoale se întâmplă și în Venezuela, s-ar putea să cadă și acolo regimul dictatorial al lui Maduro. Așa că în noul an vă urez de pe acum la mulți ani, pentru că probabil mâine nu vom mai realiza încă un material. Am foarte bune vești astăzi. Sunt și vești proaste, dar cel mai îmbucurător lucru este faptul că Rusia, și mai precis capitala Rusiei, Moscova, s-a cufundat într-un întuneric ieri, în urma unui atac, se pare, cu 21 de drone ucrainene. Deci drone ucrainene care au atacat centrale electrice, transformatoare, nu reședința lui Vladimir Putin, așa cum au mințit, și cei mai grav pentru Putin și regimul său este faptul că a fost prins cu minciuna, nici măcar nu s-au obosit să orchestreze un atac asupra reședinței lui Putin, așa că este o minciună care deja își are sfârșitul. Păcat că Donald Trump, alaltăieri, a amintit de acest lucru, minciuna lui Putin transmisă de către prin gura lui Donald Trump, după părerea mea. Și toată această zbatere a lui Trump din ultimul an de a legitima pe criminalul de la Kremlin a fost, după părerea mea, cel mai nasol lucru care s-a întâmplat în 2025. Să sperăm că în 2026 nu se va mai întâmpla acest lucru. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: rușii au lovit Odessa, clădiri înalte au fost lovite, o parte a orașului este fără curent electric și încălzire, iar 3 copii se numără printre răniți. Rusia raportează un atac cu drone asupra orașului Tuapse, este lovit un debarcader și rafinăria de petrol din Tuapse. Ucraina vizează Moscova cu drone, susține Rusia. Rusia susține, dar noi avem și imagini atât de pe Telegram, de pe Facebook, de pe Instagram, în care ni se prezintă ceea ce s-a întâmplat, orașul, o părți din oraș și din districtele din Moscova. După unii analiști, aproximativ 600.000 de ruși sunt în acest moment într-un fel de blackout, în pană de curent și fără lumină, astfel că experimentează în sfârșit și rușii în capitala lor dragă, în Moscova, ceea ce ucrainenii, din păcate, de 4 ani experimentează: lipsă de căldură, lipsă de curent și acele atacuri teroriste pe care rușii le fac asupra clădirilor ucrainene. Rușii au lovit Odessa, clădiri înalte au fost lovite, o parte a orașului este fără curent electric și încălzire, iar 3 copii se numără printre răniți. Vedem imagini de la acest atac rusesc. Rușii atacă direct blocurile, nu doar transformatoarele, nu doar rețelele de energie, nu doar centralele termice. În noaptea de 31 decembrie, adică 30 spre 31, azi noapte, forțele de ocupație rusești au efectuat un atac masiv cu drone asupra Odesei și regiunii înconjurătoare, lăsând o parte din centrul regional fără electricitate, apă și încălzire și rănind 6 persoane. Discursul Lisak, care este șeful regiunii Odessa, care spune că din cauza atacului rusesc, o parte a orașului nu are electricitate, apă sau căldură. Da, vedem că ard blocuri. În Rusia nu o să vedeți așa ceva, o să vă prezint imagini. În Rusia au rămas fără curent, pentru că ucrainenii nu atacă deliberat cu drone
blocuri pentru a provoca crime de război. Ei atacă așa cum trebuie infrastructura energetică rusească. Potrivit autorităților regionale, rușii au vizat din nou infrastructura civilă și energetică a regiunii. Din păcate, vedeți, și blocurile sunt vizate. Într-una dintre zonele populate ale regiunii, depozitele unei companii de logistică au luat foc în urma acestui atac. Ulterior, Lisak a relatat că dronele rusești au lovit clădiri înalte din 2 cartiere din Odessa. Apartamentele dintr-una dintre clădiri erau în flăcări. Vedem și mașini în flăcări. În această dimineață, Lisak a anunțat că numărul victimelor a crescut la 6, inclusiv 3 copii. Un bebeluș de 7 luni, un băiat de 14 ani și o fată de 8 ani sunt în stare moderată, iar un bărbat de 42 de ani este în stare gravă. Iată, avem o veste bună. Rusia raportează un atac cu drone asupra orașului Tuapse. Un debarcader și rafinăria de petrol din Tuapse au fost lovite. Bun, și vedeți, avem aici imagini cu rafinăria de petrol rusească Tuapse, care arde destul de tare. Deci, când apar mai multe astfel de știri, astfel de filmări, o să vi le prezint. Vreau doar să vă mai arăt faptul că aceasta este rafinăria rusească din satelit pe care ucrainenii au reușit să o lovească. Avem, iată, rușii se bucură cum arde de Crăciun. Se bucură cum arde de Crăciun rafinăria. Sunt și nebuni rușește, sau sunt beți, nu știu, nu-mi dau seama, probabil și beți, dar să te bucuri că îți arde propria rafinărie de petrol, mi se pare ceva pe care doar rușii poate să-l facă. Știrea pe care vă promiteam, Reuters spune că Ucraina vizează Moscova cu drone, lansând marți o serie de atacuri cu drone asupra Moscovei, părți din vestul Rusiei și Crimea anexată, rănind o persoană în apropierea capitalei rusești, au declarat autoritățile ruse. Unitățile de apărare aeriană ale Rusiei au distrus un total de 27 de drone în intervalul de 3 ore care a început la orele 8 seara, inclusiv 3 asupra regiunii Moscova, a anunțat Ministerul Rus al Apărării în aplicația de mesagerie Telegram. Andrei Vorobiev, guvernatorul regiunii Moscova, a declarat pe Telegram că 21 de drone ucrainene au fost doborâte în timpul zilei deasupra regiunii. O persoană civilă a fost rănită în urma atacului. Atacurile raportate au avut loc la o zi după ce Rusia a acuzat Ucraina, fără a furniza, bineînțeles, dovezi, că a încercat să atace reședința președintelui Vladimir Putin. Kievul a respins, bineînțeles, aceste acuzații ca fiind nefondate și menite să deraieze negocierile de pace din războiul pe care Rusia l-a lansat împotriva Ucrainei în urmă cu aproape 4 ani. Hai să vedem ce se întâmplă în Rusia. Iată cum s-au aprins câteva lumini, generatoarele au intrat în funcțiune. Da? Se vede foarte, foarte bine că întregul cartier este cufundat în beznă. O să vă prezint și alte dovezi. Iată, Moscova, Rusia, 30 decembrie 2025. Se vede clar că întregul cartier și apoi și în partea cealaltă, așa cum se poate vedea, se oprește curentul. Deci este clar că această pană de curent a fost provocată, așa cum se spune aici, din sursele rusești de o lovitură la scară largă cu drone ucrainene care a cauzat această pană. De asemenea, avem imagini foarte, foarte sugestive. S-au adus, se văd în aceste imagini, că s-au adus generatoare de curent. Tot mai multe generatoare mobile sunt aduse în Ramenskoe, lângă Moscova, ceea ce semnalează probleme serioase cu restabilirea energiei electrice. Soluțiile rapide, bineînțeles, nu funcționează. Da? Și vreau să vă mai arăt
încă o dovadă clară, iată, acum deci sunt stinse toate becurile și veți vedea că parțial în acest bloc se va aprinde curentul, da, vedeți? Au intrat în funcțiune niște generatoare, așa că este clar, dovezile sunt foarte, foarte clare că rușii se confruntă cu ceea ce ucrainenii s-au confruntat până acum, și anume o pană masivă de curent în regiunea Moscovei. Peste 600.000 de ruși experimentează ceea ce experimentează ucrainenii, așa cum spuneam, de mai bine de 4 ani. Trecem la ziua 1407 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1000 de militari, 4 tancuri, 4 vehicule blindate de luptă, 33 de piese de artilerie, un lansator de rachete, ucrainenii reușind să doboare și 552 de drone rusești. Trecem la hărțile Deep State. Vedem că în zona Herson frontul este stabil, de asemenea în regiunea Zaporojie, în Huliaiopole, vedem că frontul s-a stabilizat în ultima zi. Mai la nord, înspre zona Pokrovsk-Mârnograd, din păcate, rușii au un avans în Mârnograd, așa cum se poate observa din această animație. Este vorba de aproximativ jumătate de kilometru pătrat, până într-un kilometru pătrat de avans rusesc în această zonă. Zona gri se cufundă restul acestei pungi, da? Și minciuna despre Rodinskoe, minciuna rusească, că ar fi cucerit rușii Rodinskoe, este practic demontată de această hartă a celor de la Deep State, care ne arată contrariul. În rest, în Chasiv Yar, vedem că frontul este stabil. Din păcate, înspre Slaviansk, rușii au mai reușit aceste două avansuri de aproximativ 3 km pătrați însumați, ocupând Pazeno, o localitate foarte mică, sub 1 km pătrat, și au reușit Kuzminivka să ocupe o localitate puțin mai mare și un avans de aproximativ 2 km pătrați. Deci, în total, 3 km pătrați avans către Slaviansk. Dăm un ochi să vedem dacă Kupianskul, din păcate, așa cum se vede, încă rușii rămân înrădăcinați în Kupiansk, în aproximativ 10%. În zona Harkiv și mai precis în Vovchansk nu se observă modificări ale fronturilor și din câte am observat eu anterior, rușii au reușit să intre în Andriivka. Este vorba despre un avans de aproximativ jumătate de kilometru pătrat. În rest, zona este în mare, zona este în mare, fără modificări ale fronturilor. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 30 decembrie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Kremlinul continuă să nu ofere nicio dovadă care să susțină afirmațiile sale, conform cărora dronele ucrainene au vizat reședința lui Putin în noaptea de 28 spre 29 decembrie și chiar a respins ideea că ar trebui să ofere doveze. Da, deci nu oferă nicio dovadă după ce spun minciuni și transmit dezinformare pe care Trump acum 2 zile a preluat-o. Oficialii Kremlinului folosesc presupusul atac ucrainean împotriva regiunii Novgorod pentru a justifica insistența continuă a Rusiei că atât Ucraina cât și Occidentul ar trebui să capituleze în fața cerințelor inițiale ale Rusiei din 2021 și 2022. Forțele rusești continuă să mărească raza de acțiune a dronelor lor pentru a ataca mai adânc în Ucraina, subliniind nevoile urgente ale Ucrainei de sisteme tradiționale de apărare antiaeriană. Kremlinul avansează cu eforturile de mobilizare obligatorie a rezerviștilor activi, probabil urmând în cele din urmă să desfășoare rezerviști în luptă în Ucraina,
deoarece Rusia continuă să sufere o rată a pierderilor disproporționat de mare în comparație cu câștigurile sale teritoriale. Putin a promulgat oficial o lege pe 29 decembrie, decretul de recrutare din 2026, care va transforma ciclul de recrutare al Rusiei de la cicluri de recrutare bianuale, de primăvară și toamnă, la un singur ciclu de recrutare pe tot parcursul anului. Deci au nevoie de carne de tun. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Pokrovsk și Kupiansk. Interesant, pentru că aceste avansuri încă nu le observăm. Într-adevăr, hărțile erau pe data de 29 la Deep State, iar cei de la Institutul pentru Studiul Războiului au reușit să le actualizeze pe 30 decembrie. La final vă prezint hărțile Institutului cu axa nordică, Sumă, Kharkiv, Lugansk, Kupiansk, Borova-Lăman, Donetsk, Kostiantinivka-Drujivka, Pokrovsk, Dnepropetrovsk și axa sudică estul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Și nu uitați să vă abonați la canalul nostru, pentru că în 2026 continuăm această muncă zilnic, rezumatele înregistrate video ale războiului din Ucraina.